În contextul în care anual unele echipe cu drept de participare în Liga a treia renunță din diferite motive, Team Săgeata are o șansă să fie invitată din sezonul viitor pentru a juca într-una dintre cele 10 serii ale eșalonului terț din fotbalul autohton. FRF a conceput o competiție desfășurată pe 10 serii cu 100 de cluburi în total. Este posibil ca multe dintre grupările intitulate să participe în Liga a treia să nu își permită financiar sau să nu treacă examenul licenției. Într-adevăr, cum spuneți și dumneavoastră, conform regulamentelor FRF, locurile în Liga 3-a pentru sezonul 2021-2022 va cuprinde 10 serii a câte 10 echipe, în total 100 de echipe. Conform regulamentelor, echipele care nu se înscriu și dacă rămân locuri vacante, aceste locuri se ocupă în... cu echipele retrogradate. Sunt câteva echipe care au disputat barajul de menținere promovare în Liga 3-a, care au evoluat în sezonul trecut în această ligă și au retrogradat, iar acele au prima șansă. După care, următorul criteriu este al echipelor satelit al structurilor sportive din Liga 1-a, 2-a, și apoi echipe de invitate care pot fi și echipe de la Liga 4 care au jucat barajul. În această eventualitate, prioritate o au cluburile retrogradate anul trecut, apoi echipele satelit ale granzilor din Liga 1. Abia apoi pot spera la o participare și echipele care au jucat barajul de promovare, dar au fost învinse, așa cum este Team Săgeata. Din informațiile mele, sunt toate echipele care au promovat și care au participat în sezonul trecut, au depus cerere, așteptăm să vedem dacă trec de dosarul de licențiere și după aceea vedem dacă sunt și dacă rămân locuri vacante. Într-adevăr există o șansă, dar din punctul de vedere este o șansă mică, dar până la aflarea deciziei de licențiere pentru Liga 3-a mai sunt câteva zile și după aceea putem vedea ce se întâmplă. Liga a treia va debuta la finele lui august, dar data limită pentru validarea dosarelor de licențiere este 15 iulie. Abia atunci se va ști câte locuri libere vor fi disponibile în cel de-al treilea eșalon fotbalistic. Conform informațiilor pe care le au la dispoziție mai marii fotbalului județean, șansele celor de la Săgeata sunt destul de mici.